Este distracția de weekend a mai multor tineri constanțeni care și-au dat întâlnire noaptea trecută într-o parcare privată pentru a-și testa caii putere. Spectacolul lor a fost oprit însă de polițiști care le-au dat avertismente și amenzi. Motoare turate la maxim, cauciucuri încinse și mulți cai putere. Așa au ales să se distreze mai mulți tineri constanțeni la sfârșit de săptămână într-o parcare privată din stațiunea Mamaia. Tinerii constanțeni și-au testat mașinile și au făcut derapaje controlate, accelerări pe o roată sau manevre cu roțile la turație maximă. Mult fum, miros de cauciuc car și scrâșnet de roți, dar peste toate multe adrenalină și distracție. Plăcere, o puțină adrenalină, doar plăcere, o descărcare. Nu ți-o fi, mă, că o să-ți lovești mașina cu frânele astea? Eu controlez mașina, nu mașina pe mine. Ne încălzim. Că e foarte frig afară și căldura la cauciucuri vine la suflet. Dar de ce faci chestia asta? Să consum banul, tati. Pe cauciucuri. E un obicei să fac asta. Și pe gheață și pe uscat. Începătorii au pornit mai încet, însă după câteva întoarceri au prins curaj și aveau de la cine învăța. Printre ei se aflau și veterani în domeniu. Distracția teribiliștilor s-a sfârșit odată cu apariția unui echipaj de poliție. Vreți să faceți manevre de genul ăsta? Mergeți oricum. Faceți acolo până o văd Cei care au fost prinși cu motoarele ambalate au fost amendați pentru tulburarea liniștii publice.